dragi prieteni, astăzi o să vă arăt ce mi-a adus iepurașul de Paște. Să începem. Prima dată mi-a adus acest lucru de făcut baloane gigantice cu această soluție. Scuzați că este deschisă. 2 secunde. Următorul lucru este scuzați că legea de fundal. Următorul lucru este acest LOL, foarte drăguț, dar o să-l deschidem într-un vlog care va urma. O să vedeți dacă vă abonați. Următorul lucru este tot un LOL, tot dacă vă abonați să-l vedeți și pe acesta cum îi fac unboxing-ul. Următorul este acest LOL, care nu știu dacă o să arăt unboxing-ul, vedem, depinde. Următorul lucru este acest frisbee, care e foarte drăguț și foarte colorat, după cum puteți vedea. Acesta este frisbee-ul și uitați ce drăguț este. Următorul lucru, așa cum spuneam, următorul lucru este acest set care verifică este să iei amprentele. Foarte drăguț, tot unboxing-ul voi face la mine pe canal. O să vedem. Următorul lucru este această chestie care nu știu pentru ce este, cred că de făcut mingi săritoare. O să fac tot unboxing-ul la mine pe canal, să-mi dați like, doar dacă îmi dați like, altfel nu fac. Bun, această bâtă pentru nu știu pentru ce este, sinceră să fiu, cu această minge a venit în set, foarte drăguță, care sare foarte tare. Și ultimul lucru este această punguță de cadou care nu am deschis-o, o să o deschid cu voi aici împreună. Să vedem, este acest lucru în această punguță, haideți să-l deschidem să vedem ce este. Sunt tare curioasă. Wow, nu pot să cred! Acest pic sau stilou care are numele meu, aici arată așa, nu-mi dau seama dacă este pic sau stilou. Asta e prezentarea. Da, wow, este un stilou, ce peniță frumoasă are, nu pot să cred. Bun, o să-l închidem și o să trecem, că mai este ceva în punguță. Wow, nu pot să cred. Deci e un mini orar și aici este încă un stilou în colecție de băieți. Și aici poți să-ți scrii orarul și uite încă un pix, uitați, încă un stilou. Și aici. Ok, să vedem următorul lucru. Un Raffaello! Yummy! Și ultimul lucru care mi l-a adus și care este în pungă goală, niște Smarties și o să le gust acum. Wow, ce mari sunt! Ca să vă arăt și vouă. Ia, mi-am scăpat pe iarbă. Ia. Bine. Acestea sunt bomboanele, o să gust pe cea mov. Este foarte bună.